Măi, te-ai speriat? Salut, mă, șacalilor. Nu prea vine să cred că mă umilesc în halul ăsta să pun un astfel de videoclip complet necalitativ pe canalul ăsta. Două anunțuri am și eu de făcut, nu vine să cred că mă umilesc în halul ăsta. Nu vine, am zis, bă, promit, mă, că nu mai pun chestii urâte. Dar uite, n-am ce să fac. Iași, ne vedem mâine pe data de 20 octombrie la Palace Mall sau acolo în față la Palace Mall. Am să vă neapărat să dați un follow pe Instagram, că o să pun instastory-uri. Și cei care sunteți din Iași o să mă vedeți unde sunt și o să mai anunț pe acolo. Să facem așa un mini meet, știi cum ar veni, undeva pe la ora 7-7 jumate, vedem când ajung în Iași. Am văzut că sunteți mulți care mi-ați trimis mesaje, mi-a lăsat comentarii, dar nu v-am răspuns. V-am dat inimioară că am zis că o să fac un video, dar nu mă așteptam să-l fac așa, dacă mă înțelegi. Al doilea anunț, dacă o să vedeți chestia asta, înseamnă că mi-am reparat calculatorul, dar dacă nu o să vedeți, un fel de Berry Grylls de România, așa, știi? Adică dacă vezi, înseamnă că am reușit, dacă nu mă mai vezi, înseamnă că am mâncat prea multe râme, știi cum? El e Roger și e stricat. Probabil n-are nici cel mai mic sens să vă explic ce e aici, mă rog, e un calculator, o unitate, de fapt, e o unitate și treaba cu unitatea asta stă în felul următor. Bineînțeles, eu eram la școală, frate mi se juca pe calculator, calculatorul s-a închis, poc, deodată. E normal că se juca el și normal. Nu știu ce aream, s-a foarte mult timp să repar, dacă nu asta e că, dacă o să vedeți chestia asta, înseamnă că l-am reparat. Dacă nu o să vedeți chestia asta, surprinzător, nu l-am reparat. Da, cam asta a fost tot, îmi pare foarte, foarte rău. A fost două anunțuri, nu știu, mă simt așa ciudat că la 100.000 de abonați să fac chestia asta, dar mă umilesc, asta e. Am făcut o mizerie mult mai mare decât e pe aici, deci da, e, m-am umilit, asta e. Iași, ne vedem mâine, follow Instagram, Doamne ajută să repar pe Roger. Bă, bă, sunt trist, ajutor. Tot trebuie să fiu ridicol în fața unor persoane. Ce habar n-au ce înseamnă asta, dar se te